Azi mă gândesc să vă povestesc așa despre nivelul de inteligență americanilor care ați contactat voi aici în America. Cum vă comportați cu dânșă de pildă, vă rușinați, nu vă rușinați, de pildă, că chestii de astea, nuanțe de astea, cât de mândrus și de pildă când vii aici. Deci sunt diferiți de pildă și prea mândru de pildă, oamenii ăștia văjească, că ce ați vorbit în momentele astea, să vedem ce ați prănească, eu habar n-am cum să dezvoltăm în tema asta. Dar asta, despre relațiile cu dânșă, короче, cât de inteligență. Короче, eu am întâlnit pațani tare deștepți, ce vă spun vouă. Dacă și aici spun că americanii sunt proști, poate în mediu pe țară, poate ești proști. Dar când te gândești tu la Moldova noastră, așa, în mediu pe țară, nu suntem mult mai deștepți. Deloc nu mai deștepți suntem ca dânșă. Că așa la Nisancic și ala vor să răzănească acolo, dar n-are cu cine. Știu că eu am avut și la americanii caracteristic, el dacă e bun, короче, el e bun într-un domeniu, короче, pațanul. Că eu am avut pațani care erau, el deja se numește asta, geek, da? Tu ești un geek, короче, așa un fel de zubrioșcă, da? Nu poate cum în română se numește. Și sunt pațani care se răzbire de pildă, el are de pildă 25 de ani pațanul, 28 de ani, dar el știe toate de pildă avioanele dintre doilea război mondial, câte motoare au avut de pildă avioanele și ele și câte mai sunt încă mai zboară de pildă din avioanele și ele, care și rupți de ăștia nume, ei se prin topic, ori de pildă altă acolo, el de pildă se răzbește în computere, el e hacker, короче, el tot știe acolo, și sistemele cum se instaleze, și hardul, și softul, și rețelele, короче, tot știe despre huneaua asta. Așa că ideea asta, вообще, generală, că americanii sunt proști, eu nu știu, este честно, după ce ei ca tare sunt proști în multă privință, eu nu vă zic, foarte multă privință sunt proști acolo, că mulți campaniile lor publicitare, și ne aibă возможность să uite campaniile publicitare la americani, ele sunt foarte agresive, короче, dacă să vedeți, să veniți încoace, să uitați la televizor, să vedeți anume astea care se broadcast într-un fel pentru americani, nu reclamele care ajung în alte țări, pentru că reclama, короче, știți, наверное, e copyrighted și ea are drepturi să fie difuzată în anumite regiuni numai, așa că voi nu puteți să vedeți reclamele prea multe care apar și în America, așa că, nu știu, pe YouTube, poate cum vedeți. Dar americanii sunt foarte, reclamele sunt foarte agresive, mai ales reclamele în timpul zilei, короче, pentru că oamenii care șed ziua acasă, de obicei, n-au lucru, dar dacă n-au lucru, ori sunt invalizi, ori sunt toromași, ori sunt prea tineri, короче, sunt un nivel de oameni care sunt foarte sensibili la prostie, вообще. Это мой Honda asta, короче, fumează cu și подругuri, pațan fumează și strânește pepelul peste geam. Eu am zis că data viitoare când ați văd așa hunea, așa să merg cu baicul pe alătul și să scoată țigara pe fereastră. Ca să-i fut una peste șafă, ori peste țigară, ori peste oglindă. Nu cu cănesc e huneaua asta, las ca să învăță de jmini. Ладно, înapoi la reclamele astea, nu și m-am bătut așa, vă povestesc despre reclame. Reclamele astea sunt foarte agresive la americani. Sunt îndreptate pentru oameni foarte proști care nu înțeleg nici o pulă, короче. Dă tot în mură în gură și îți zice, cumpără, dacă nu-ți cumpără, pentru că, короче, e foarte agresiv, вообще, reclamele lui așa. Și din asta, din punct de vedere, eu mă gândesc că e proști, așa, aș zice eu, ideea mea, mă gândesc că e proști. Ești deștepți în altă privință, de pildă, acolo, Asta să ajungem la privință deștept, zgrim eu altceva tema, da? Să ne dăm înapoi la tema noastră. Așa că ideea asta generală вообще a publicului moldovan și european, rus, oricine te identifici tu acolo, cam eu că nu e adevărată, pentru că depinde că și oamenii te întâlnești. Și voi trebuie să știți un lucru, dacă tu lucrezi într-o companie de proști, de pildă, da, pe împrejurul tău sunt proști, tu nu ești cu mult mai deștept ca dânsul. Eu vă garantez cu neapă, vă promit că dacă voi trăiți într-un colectiv de oameni și voi să repetați că toți oamenii pe împrejurul tău e prost, îți gândești că tu, dacă lucrezi într-un colectiv de prost, pentru că ești prost, de ce eu lucrezi. Dacă tu ai să și deștept la cap și ai să te discuți și ai să vezi pe împrejurul tău oameni deștepți și ai să profiți de oameni deștepți de pildă și ai să te alături de dânsii, dar tu pe împrejurul tău să ai oameni deștepți și poți zice pe o campanie de oameni deștepți. Dacă te afli în trâsă, înseamnă că ești tu deștept. Короче, așa că să fiți atenți, короче, că moldovenii de pildă care se întorc din America înapoi în Moldova și zic că americanii sunt proști. Ori au venit ori când trebuie, au lucrat casier de pildă, ori au pus produsele în torbe la magazin, ori au lucrat salvamare, ori au lucrat în diferite sfere care poate nu sunt așa de ridicate, așa, oamenii poate nu sunt așa din vârstă de pildă acolo, nu sunt profesori în matematică, ori în fizică, ori în variante de astea, короче. Nu sunt prea așa tare inteligență, așa mă gândesc, pe большому счету. Bля, tot de mers. Și
Și dacă ei vin înapoi în Moldova și spun că eu m-am oprit și proști am văzut în fața în jurul meu, nu, ca bă, jasnă că, brea, nu cum, citești textul, că la noi dacă studiezi la Fidescu, citesc că este, consider că ești tare deșteptor și, chiar și voi să înțelegi ideea, fiți atenți cu spuneam asta, tare depinde, să judici вообще o nație, în total e foarte greu, pentru că unele momente sunt bune, în alte momente sunt răi, короче, trebuie să judici individual. Eu am spus când voi când ați venit și în America, eu am vă dau așa niște idei, вообще, там, cum să vă comportați, cum să vă, ce să vă așteptați de la dânși într-un fel. Вообще și bine la moldovan că noi suntem dezvoltați în multe domenii. Dar noi știm despre multe, eu trebuie să mă opresc azi, mai avem până la zapravcă, de grabă să ne oprim. Noi ne răzbărim în multe domenii, noi știm și despre una, și despre alta știm, dar noi știm unde de ajuns. Noi o lecțic acolo, am aflat o lecțică de informații, ne-am uitat pe altă temă, ne-am aflat că așa noi și în școală să faci. Noi avem foarte multe subiecte în școală, în America avem mai puține subiecte. Noi avem foarte multe subiecte în universități. Ele povestesc la noștri cum noi avem la universitate protecția muncii,